Pentru cei care nu au o pasiune, însă sunt în căutarea unui hobby, origami ar putea fi o opțiune. Antrenează mintea și este indicat atât persoanelor ordonate, cât și celor care nu stau tocmai bine la acest capitol. Celor cărora le place să urmeze regulile, dar și acelora cărora le place să improvizeze. E un antrenament și al vederii în spațiu, și al înțelegerii proporțiilor și în cele din urmă, nu știu, de ce nu poate ajuta și la șufat, pentru că vezi altfel, începi să vezi altfel distanțele, spațiile și proporții și așa mai departe. Când dispare trebuie și rămâne activitate plus plăcere, atunci vorbim despre hobby. Atunci când trece timpul și nu simți că a trecut. Psihologii atrag atenția asupra faptului că de multe ori nu ne urmăm pasiunile din teama de a rupe rutina sau de a ne simți ridicoli. Însă beneficiile activităților făcute doar din plăcere sunt extrem de importante pentru creier. Eu cred că putem învăța la orice vârstă lucruri noi și nu ține de mintea dacă e antrenată și dacă ne place să antrenăm mintea, e foarte bine la vârsta respectivă, la momentul respectiv. Poți să înveți să cânti la chitară la 50 de ani sau la pian, cât ți-ai dorit toată viața. Poți să te apuci și la 70 de ani. Am avut chiar un caz de o doamnă care, când m-a văzut pe mine că fac chestia asta, a vrut să învețe și i-am predat câteva lucrări și mai propriu vederea, mai... Nu vă descurajați dacă încercați mai multe hobby-uri până îl găsiți pe cel care vi se potrivește. Mintea se dezvoltă tot timpul și cred că ne modificăm, pur și simplu. Da, și căutăm noul. Un hobby real ne poate ține foarte mult timp. Ne poate ține și o viață. Dar dacă ne ține doar un an, e rău? Nu, e la fel de bine. Poate să vină odată și să nu-i placă. Poate să vină odată să se îndrăgostească și să devină dependent. Creează dependență pentru unul. În plus, specialiștii susțin că practicarea unor activități plăcute poate scădea tensiunea, riscul de depresie și pe cel de Alzheimer.